Până la data de 14 august, pe teritoriul României au fost confirmate 68.046 de cazuri de persoane infectate cu noul coronavirus COVID-19. 31.920 de pacienți au fost declarați vindecați și 7.497 pacienți asimptomatici au fost externați la 10 zile după depistare. Cele mai multe cazuri se regăsesc în București, 8.123, urmat de Suceava, Argeș, Brașov, Prahova, Galați, Dâmbovița, Vrancea, Bacău, Iași, Timiș, Buzău, Neamț și Ilfov. Județele care au înregistrat cele mai multe cazuri în ultimile 24 de ore sunt București cu 172 de cazuri, urmată de Prahova cu 78, Argeș 68, Vaslui 64 și Dâmbovița cu 59 de cazuri. Până astăzi, 2904 persoane diagnosticate cu infecție cu COVID-19 au decedat. În intervalul 13-14 august până la ora 10 au fost înregistrate 44 de decese, 29 de bărbați și 15 femei ale unor pacienți infectați cu noul coronavirus. Dintre acestea, un deces a fost înregistrat la categoria de vârstă 30-39 de ani, 5 decese la categoria de vârstă 40-49 de ani, 4 decese la categoria de vârstă 50-59 de ani, 13 decese la categoria de vârstă 60-69 de ani, 13 decese la categoria de vârstă 70-79 de ani și 8 decese la categoria de peste 80 de ani. 43 dintre decesele înregistrate sunt ale unor pacienți care au prezentat comorbidități, iar un pacient decedat nu a prezentat comorbidități. În urma testelor efectuate la nivel național față de ultima raportare, au fost înregistrate 1415 cazuri noi de persoane infectate cu SARS-CoV-2, acestea fiind cazuri care nu au mai avut anterior un test pozitiv. Distinct de cazurile nou confirmate, în urma retestării pacienților care erau deja pozitivi, 611 persoane au fost reconfirmate pozitiv. În unitățile sanitare de profil, numărul total de persoane internate cu COVID-19 este de 7431, dintre acestea 473 sunt internate la ATI. Până la această dată, la nivel național au fost prelucrate 1.478.056 de teste. Dintre acestea, 22.914 au fost efectuate în ultimile 24 de ore, 13.434 în baza definiției de caz și a protocolului medical, iar 9.475 la cerere. De asemenea, de la ultima informare, au fost raportate și rezultate la 4.873 de teste prelucrate anterior ultimilor 24 de ore și transmise până la data de 14 august. Pe teritoriul României, 8.799 de persoane confirmate cu infecție cu noul coronavirus sunt în izolare la domiciliu, iar 5.179 de persoane se află în izolare instituționalizată. De asemenea, 24.859 de persoane se află în carantină la domiciliu, iar în carantină instituționalizată se află 77 de persoane. În ultimile 24 de ore au fost înregistrate 1.093 de apeluri la numărul unic de urgență 112 și 630 la linia Telverde 0800-8358. Ca urmare a încălcării prevederilor legii 55 din 15 mai 2020 privind unele măsuri pentru prevenirea și combaterea efectelor pandemiei de COVID-19, polițiștii și jandarmii au aplicat în ultimile 24 de ore 1059 sancțiuni contravenționale în valoare de 336.975 de lei. În ceea ce privește situația cetățenilor români aflați în alte state, 5.630 de români au fost confirmați ca fiind infectați cu COVID-19 coronavirus. De la începutul epidemiei și până în acest moment, 123 de români aflați în străinătate au decedat. Dintre cetățenii români aflați în străinătate confirmați cu noul coronavirus, 189 au fost declarați vindecați. Până la data de 13 august 2020 au fost raportate 1.867.717 cazuri în Uniunea Europeană și în Regatul Unit, Monaco, San Marino, Elveția și Andorra. Cele mai multe cazuri au fost înregistrate în Regatul Unit, Spania, Italia, Franța și Germania.